fac bani din întâmplare, eu fac bani că am valoare. Fac dușmanii 2-3 lei, se umflă carnea pe ei. Ei fac bani din întâmplare, eu fac bani că am valoare. La cine îi dai o pâine, e dușmanul tău de mâine. Mai bine să-i dai un tun, să te știe de nebun. La cine îi dai o pâine, e dușmanul tău de mâine. Mai bine să-i dai un tun, să te știe de nebun. Nici pe aici, nici pe afară, n-am pus botul la vrăjeală. Am avut simțură, dar și-am urât prăduitorii. Nici pe aici, nici pe afară, n-am pus botul la vrăjeală. Am avut simțură, dar și-am urât prăduitorii. La cine îi dai o pâine, e dușmanul tău de mâine. Mai bine să-i dai un tun, să te știe de nebun. La cine îi dai o pâine, e dușmanul tău de mâine. Mai bine să-i dai un tun, să te știe de nebun. La cine îi dai o pâine, e dușmanul tău de mâine. Mai bine să-i dai un tun, să te știe de nebun. La cine îi dai o pâine, e dușmanul tău de mâine. Mai bine să-i dai un tun, să te știe de nebun. Alo! Ambulanța! Veniți cât puteți de repede! Au leșinat ăștia, e de rău! Alo! Trei echipe de salvare, am să chem pentru dușmani. Vor să intre din